Mă bucur să fim din nou împreună la închinare și în această dimineață laud pe Domnul pentru bucuria aceasta deosebită. Înainte de a ne apropia de Cuvântul lui Dumnezeu, aș vrea să îmi dați voie să vă aduc salutări de pe acolo, de pe unde Domnul a îngăduit să ajungem. Acum 2 săptămâni, împreună cu nuții, am fost la Craiova, în Biserica Prodeo. Ne-am bucurat tare mult împreună cu o biserică formată din foarte mulți tineri, familii tinere care îl caută pe Domnul. Am fost martori la un botez și ne-am bucurat pentru aceia care l-au mărturisit pe Domnul Iisus Hristos în apa botezului ca Domn și Mântuitor al vieții lor. Apoi weekendul trecut, un weekend plin la Timișoara, sâmbătă, văd că Mirela încă mai cască, e obosită și acum te-am prins, Mirela. Dar nu s-a filmat, deci fii liniștită. Am fost la nunta familiei Zaharia și familia Mocanu, acolo unde am participat la căsătoria lui Cami cu Teo, 2 tineri frumoși. Ne rugăm ca Dumnezeu să-i binecuvinteze în această nouă căsnicie a lor și ne rugăm pentru ei să fie o binecuvântare acolo unde Dumnezeu îi va duce pe fiecare dintre ei în perioada următoare. Iar apoi, duminică dimineață, am slujit în Biserica Radiant și am fost împreună cu prietenii noștri de acolo, iar după amiaza în Biserica Penticostală Elim din Timișoara, acolo unde sunt și părinții lui Dani și socrii Evelinei. Ne-am bucurat tare mult cu familia lor lărgită, acolo într-o biserică mare, vreo 2000 și ceva de oameni prezenți duminică seara la servici. Vă imaginați probabil ce-o fi fost dimineața, nu știu. Dar ne-am bucurat că Domnul lucrează și primiți salutări sfinte numele Domnului din partea tuturor acestor frați și surori. Acum aș vrea să vă rog să deschideți Bibliile dumneavoastră. Mie mi se pare că se aude tare ciudat microfonul ăsta, dacă cumva îl putem regla, m-aș bucura tare mult. Dacă dumneavoastră sunteți ok cu el, sunt și eu ok. Vă rog să deschideți Biblia dumneavoastră la Evanghelia după Matei, la capitolul 22 și în această dimineață ne vom uita împreună la pasajul care începe cu versetul 15 până la finalul capitolului 22, adică la versetul 46. Matei, capitolul 22, de la versetul 15, vom citi cuvântul lui Dumnezeu și ne vom uita împreună la el. Ascultați, vă rog, cuvântul Domnului. Atunci fariseii s-au dus și s-au sfătuit cum să-l prindă în cursă cu vorba. I-au trimis la el pe ucenicii lor împreună cu irodienii, care i-au zis: Învățătorule, știm că ești adevărat și înveți pe oameni calea lui Dumnezeu în adevăr și că nu-ți pasă de nimeni, căci nu te uiți la fața oamenilor. Așadar, spune-ne ce crezi. Se cuvine să-i plătim tribut cezarului sau nu? Iisus însă, cunoscând răutatea lor, le-a zis: De ce mă puneți la încercare, ipocriților? Arătați-mi moneda pentru tribut. Ei au adus un dinar. El le-a zis: Chipul acesta și inscripția, ale cui sunt? Ei au zis: Ale cezarului. Atunci el le-a zis: Așadar, dați înapoi cezarului ce este al cezarului, iar lui Dumnezeu ce este al lui Dumnezeu. Ei au rămas uimiți când au auzit aceste cuvinte și astfel l-au lăsat și au plecat. În aceeași zi s-au apropiat de el saducheii, care zic că nu este înviere, și l-au întrebat zicând: Învățătorule, Moise a zis, dacă cineva moare fără să aibă copii, fratele lui să se căsătorească cu văduva și să ridice un urmaș fratelui său. Erau deci printre noi 7 frați. Primul, după ce s-a căsătorit, a murit și neavând niciun urmaș, i-a lăsat-o pe soția sa fratelui său. Așa s-a întâmplat și cu al doilea și cu al treilea, până la al 7-lea. La urmă, după ei toți, a murit și femeia. Așadar, la înviere, soția căruia dintre cei 7 va fi ea? Căci toți au avut-o de soție. Iisus, răspunzând, le-a zis: Sunteți rătăciți, pentru că nu cunoașteți nici Scripturile, nici puterea lui Dumnezeu. Căci la înviere nici nu se însoară, nici nu se mărită, ci sunt ca îngerii din cer.
Iar cu privire la învierea celor morți, n-ați citit ce v-a spus Dumnezeu când zice: eu sunt Dumnezeul lui Avram, Dumnezeul lui Isaac și Dumnezeul lui Iacov? El nu este un Dumnezeu al celor morți, ci a celor vii. Auzind aceste lucruri, mulțimile au rămas uimite de învățătura lui. Când fariseii au auzit că Iisus le închisese gura saducheilor, s-au strâns la un loc. Unul dintre ei, un învățător al legii, ca să-l pună la încercare, a întrebat: învățătorule, care este cea mai mare poruncă din lege? Iisus i-a spus: să-L iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău și cu toată mintea ta. Aceasta este cea din-tâi și cea mai mare poruncă. Iar a doua, asemenea ei, este să-L iubești pe semenul tău ca pe tine însuți. Toată legea și profeții atârnă de aceste două porunci. În timp ce fariseii erau strânși la un loc, Iisus i-a întrebat: ce credeți voi despre Hristos? Al cui fiu este El? Ei au răspuns: al lui David. El a zis: cum atunci David, prin Duhul, îl numește Domn când spune: Domnul i-a zis Domnului meu, șezi la dreapta mea până îi voi pune pe dușmanii tăi sub picioarele tale? Deci, dacă David îl numește Domn, cum este el fiul lui? Nimeni n-a putut să-i răspundă, nici măcar un cuvânt. Și din ziua aceea, nimeni n-a mai îndrăznit să-l întrebe nimic. Amin. Nu uitați că suntem în săptămâna mare, în săptămâna aceea care a urmat după intrarea Domnului Iisus Hristos în Ierusalim. Și dacă vă aduceți aminte, atunci când am sărbătorit intrarea Domnului Iisus Hristos în Ierusalim, l-am văzut pe Domnul Iisus Hristos fiind primit de mulțimile formate din oameni simpli ca pe fiul lui David, regele promis. Hristos venea în numele Domnului în cetatea sa de scaun și avea pretenția aceasta că El este regele legitim al lui Dumnezeu, vrednic să stea pe tronul de domnie al tatălui său, David. Însă liderii religioși, preoții, farisei, simțindu-se amenințați de această creștere a faimei Domnului Iisus Hristos, s-au hotărât să găsească orice prilej pentru a-L acuza, pentru a-L găsi vinovat și pentru ca mai târziu să fie condamnat și să fie omorât. Și în sensul acesta i-au întins tot felul de capcane pentru a găsi motive suficient de clare, suficient de reale, încât să-L aducă în fața justiției romane, pentru că au vrut să se folosească de romani și aceștia să-L condamne pe Domnul Iisus Hristos la moarte. De altfel, uitați-vă din nou împreună cu mine, chiar în versetul 15 din textul pe care l-am citit, cuvântul lui Dumnezeu spune: atunci fariseii s-au dus și s-au sfătuit cum să-L prindă în cursă cu vorba. Gândiți-vă un pic la această imagine. Fariseii s-au adunat și au început să gândească un plan. Ce am putea face să-L prindem vinovat, să-L prindem în capcană? Pentru că era vorba despre o capcană. Iar capcana aceasta presupunea că îi vor pune Domnul Iisus Hristos mai multe întrebări oarecum gândite în așa fel încât, indiferent de răspunsul pe care Domnul Iisus Hristos l-ar fi dat, el să iasă deloc bine din situațiile respective. Fie ar fi intrat în conflict cu legea lui Dumnezeu, cu legea lui Moise, prin răspunsurile lui, fie ar fi intrat în conflict cu legea romană. Și într-un caz și în celălalt aveau suficient de multe motive mai apoi pentru a-L condamna la moarte. Acum, citind pasajele acestea, unii dintre noi am putea fi ispitiți să ne uităm la abilitatea cu care Domnul Iisus Hristos demontează toate aceste capcane și n-ar fi un studiu deloc rău. Pentru că, într-adevăr, Domnul Iisus Hristos a demontat fiecare din capcanele lor. Și răspunsurile Lui sunt atât de neașteptate, încât și ei, până la urmă, ne spune cuvântul lui Dumnezeu, au rămas uimiți și apoi, în finalul capitolului, ați văzut că ni se spune: nimeni nu mai îndrăznea să-i pună nicio întrebare. S-a terminat. Faza asta cu întrebările capcane nu funcționează. Dar pasajul acesta, dragii mei, nu are scopul să ne prezinte
abilitatea Domnului Iisus Hristos de a ieși din capcane. Și noi să călcăm pe urmele Lui, să ieșim și noi din capcanele noastre. Nu despre asta este vorba. Ci scopul pasajului acestuia este dat chiar de întrebarea Domnului Iisus Hristos din încheierea pasajului pe care l-am citit. Ascultați, vă rog, încă o dată. Adică, erau adunați acolo farisei, erau adunați acolo saduchei, erau adunați acolo liderii religioși. Și Domnul Iisus Hristos prinde ocazia aceasta pentru a le pune la rândul Lui o întrebare. Ce credeți voi despre Hristos? Ce credeți voi despre Hristos? Și aceasta este întrebarea pe care, cu ajutorul Duhului lui Dumnezeu, aș vrea să vă pun fiecăruia dintre voi în această zi. Ce crezi tu despre Hristos? Ce credeți voi, Biserica Metanoia, despre Hristos? Care e părerea voastră despre El? Nu vă grăbiți să-mi dați răspunsul, că Domnul Iisus Hristos nu este interesat de răspunsuri de astea rapide pe care să le dăm fiecare dintre noi luați de valul emoției când auzim o asemenea întrebare. El este Fiul lui Dumnezeu, El e Domnul meu, El e Mântuitorul meu, El prea iubitul inimii mele. Nu vă grăbiți, pentru că Domnul Iisus Hristos ne ia printr-o călătorie, prin pasajul acesta, ca să ne ajute să răspundem așa cum trebuie la întrebarea aceasta. Așadar, ce credeți voi despre Hristos? Și primul lucru la care ne vom uita în această dimineață este faptul că ceea ce credem noi despre Iisus este o realitate a inimii. Ceea ce credem noi despre Iisus este o realitate a inimii. Cu alte cuvinte, e important să ne uităm în inima noastră înainte de a răspunde la întrebarea aceasta, pentru că doar inima noastră reflectă clar ce credem noi cu adevărat despre Iisus Hristos. Haideți să ne uităm împreună în pasaj. Din nou, aceeași rugăminte, duminică de duminică, vă rog, dacă aveți Biblia la dumneavoastră, deschideți-le, păstrați-le deschise, uitați-vă și urmăriți cuvântul lui Dumnezeu împreună cu mine. Nu vă uitați aici la mine în față, că n-aveți ce să vedeți. Uitați-vă, vă rog, la cuvântul lui Dumnezeu. Haideți să ne uităm împreună. Uitați-vă, vă rog, versetul 15. Atunci fariseii s-au dus și s-au sfătuit cum să-l prindă în cursă cu vorba. I-au trimis la el pe ucenicii lor împreună cu irodienii care i-au zis: învățătorule, știm că ești adevărat și înveți pe oameni calea lui Dumnezeu în adevăr și că nu-ți pasă de nimeni, că și nu te uiți la fața oamenilor. Așadar spune, ce crezi, se cuvine să-i plătim tribut cezarului sau nu? Apoi mai târziu, la versetul 23 se spune: în aceeași zi s-au apropiat de el saducheii care zic că nu este înviere și l-au întrebat zicând și pun întrebarea lor. Apoi mai târziu, versetul 34, când fariseii au zis că Iisus le închisese gura saducheilor, s-au strâns la un loc și au pus la rândul lor propria lor întrebare. Dar observați, vă rog, că Matei, sub călăuzirea Duhului lui Dumnezeu, nu ne relatează doar evenimente. El nu este un script de ăsta care ne povestește ce s-a întâmplat acolo în fața Domnului Iisus Hristos. El face ceva mai mult decât atât. Deschide o fereastră înspre inima oamenilor acestora. Pentru că veți vedea că el inserează în fiecare pasaj anumite comentarii cu privire la inima lor. Fiți atenți, din nou împreună cu mine. Atunci fariseii s-au dus și s-au sfătuit să-l prindă în cursă cu vorba. Nimeni nu știa chestia asta, da? Nimeni nu știa chestia asta. I-au trimis la el pe ucenicilor împreună cu irodienii care au zis: învățătorule, știm că ești adevărat. Uitați-vă, vă rog, politețea. Ce politicoși sunt. Învățătorule, îi vorbesc frumos, nu? Știm că ești adevărat. Ce mai vrei? Gata, au ajuns, se vor pocăi. Mâine gata, se botează, vin la primii pași. Știm că ești adevărat, că înveți pe oameni calea lui Dumnezeu în adevăr și că nu-ți pasă de nimeni, că și nu te uiți la fața oamenilor. Așadar, spune-ne ce crezi, se cuvine să-i plătim tribut cezarului sau nu? Și acum fiți atenți, vă rog. Versetul 18, Iisus însă, cunoscând răutatea lor,
Păi, unde e răutate? Ați văzut-o în cuvintele lor? Păi, au vorbit frumos oamenii. Au fost politicoși. Au spus ce trebuie, au făcut declarații teologice profunde despre Hristos. Unde ați văzut răutatea aceasta? Unde era? În inima lor. Și de aceea Domnul Iisus Hristos le spune, Iisus însă cunoscând răutatea lor le-a zis, de ce mă puneți la încercare, fiți atenți, ipocriților, fățarnicilor, prefăcuților. Pentru că Domnul Iisus Hristos se uită la inimă, se uită la inimă. Asta e prima scenă. Uitați-vă apoi la cea de-a doua scenă. Versetul 23. În aceeași zi s-au apropiat de el saducheii, care zic că nu este înviere. Asta e credința lor teologică. Nu există înviere. Și l-au întrebat pe Iisus o întrebare despre înviere. De fapt, haideți să fim cât se poate de cinstiți. Întrebarea asta nu era nimic altceva decât o glumă a saducheilor, în care luau un râs ideea aceasta învierii. Era, dacă vreți, un banc. Un banc cu care vin la Domnul Iisus Hristos, ca și când Domnul Iisus Hristos avea chef de bancuri. De asta intrase el în Ierusalim și mergea spre cruce să audă bancurile lor. Nu știu, încercați să vă imaginați scena. În timp ce pun oamenii ăștia întrebarea, în colțul gurii lor, așa, observați, vă rog, zâmbetul ăla șmecheresc, aproape golănesc. Uitați-vă, vă rog, la ceilalți din gașca lor, a saducheilor, care își dau coate unii altora și stau așa la pândă să vadă ce va spune Domnul Iisus Hristos. Și poanta era ceva de genul, ați observat. Unul se căsătorește cu o femeie, moare, iar după legea lui Moise, fratele lui trebuia să căsătorească cu femeia care a rămas văduvă, și al doilea moare, al treilea o ia de nevastă. Acum, poanta în sine e răsuflată, pentru că, sincer, eu m-aș aștepta ca bărbații ăștia după al treilea, după ce a murit măcar al treilea, al patrulea să trezească, să spună, băi, dacă toți trei au murit înaintea mea, nu mă mai însor. Poate să zic că Moise ce o zice, eu nu mai mă însor. Dar în fine, poanta e așa cum au gândit-o ei. O poantă, un banc. Și am putea spune, o glumă. Nu mai știm să facem glume. Nu suntem prea serioși câteodată. De ce este atât de deranjat Domnul Iisus Hristos? Și fiți atenți ce spune Domnul Iisus Hristos. Versetul 29. Iisus răspunzând le-a zis, sunteți rătăciți. Dar unde erau ei rătăciți? În inima lor. Pentru că nu cunoașteți nici Scripturile, nici puterea lui Dumnezeu. Și apoi a treia scenă, la versetul 34. Când fariseii au zis că Iisus le închisese gura saducheilor, s-au strâns la un loc și unul dintre ei, un învățător al legii, ca să-l pună la încercare, a pus o întrebare. O, Doamne, dar ce întrebare! În sfârșit o întrebare bună. Așa-i? Învățătorule, care este cea mai mare poruncă din lege? E o întrebare bună! Cred că noi toți ar trebui să-L întrebăm pe Dumnezeu, Doamne, care e cea mai importantă așteptare a Ta de la mine? Care e cea mai mare așteptare a Ta de la mine? Dar vedeți, dincolo de întrebarea asta bună, dincolo de cuvintele acestea bine gândite, era o inimă înșelătoare, o inimă care își dorea să-L pună la încercare pe Hristos, să-L fenteze pe Hristos, să-L prindă, să-L poată acuza. Numai că nimeni nu vedea lucrul acesta în afară de o singură persoană. Și această persoană este Domnul Iisus Hristos. De aceea, în fața acestor întrebări, acestor realități, Domnul Iisus Hristos strântește întrebarea aceasta care este cu adevărat importantă. Ce credeți voi despre Hristos? Nu din cuvintele voastre voi lua eu răspunsul. Că cuvintele voastre sună bine. Atitudinile voastre prezentate în fața oamenilor arată bine. Ce credeți voi despre Hristos se vede în inima voastră și în atitudinea voastră. Haideți să vă explic un pic cum stau lucrurile.
fiecare dintre noi, că stăm bine, să ne gândim și apoi suntem și onești, trebuie să recunoaștem că în fiecare zi, fiecare dintre noi, punem în scenă un soi de spectacol, dacă vreți, pentru alții. Și spectacolul arată bine, arată bine. Vorbim atent, spunem ce trebuie, avem limbajul potrivit, facem lucrurile care trebuie. Oamenii spun, wow, extraordinar, omul ăsta îl iubește pe Hristos. Numai că vedeți, Domnul Iisus Hristos nu este interesat de ce se joacă pe scenă, ci Domnul Iisus Hristos este interesat de ceea ce este în spatele cortinei. Și El dă cortina la o parte și acolo în spatele cortinei, voi cei care lucrați la teatru probabil că știți lucrul ăsta, acolo toată lumea aleargă, se schimbă un costum, sunt strigăte, sunt nervi, că nu ies bine, hai că mai repede că ai întârziat. Și acolo în inimă, în spatele cortinei, se întâmplă viața cu adevărat. Acolo cu adevărat arătăm noi ce credem despre Hristos. Că nu ne vede nimeni altcineva, că nu suntem în biserică, că nu suntem pe lângă alți oameni, că nu suntem în grupul mic, că nu suntem în tot felul de situații cu alți creștini și trebuie să dăm bine, să arătăm bine. Când suntem doar noi singuri cu Hristos, acolo iese cu adevărat la iveală realitatea inimii noastre. Pentru că Domnul Iisus Hristos este preocupat de ceea ce se întâmplă la nivelul inimii. De câte ori n-ați auzit lucrurile acestea? Și mie nu mi-e greu să vi le repet. Ceea ce le interesează pe Hristos din viața fiecăruia dintre noi este inima noastră. Nu e interesat de vorbele noastre, nu e interesat de cât de pioși arătăm, de cât de bine știm să vorbim, de cât de drăguți suntem și politicoși unii cu alții. Nu este interesat de banii noștri, de casa noastră, de hainele noastre, de mașinile noastre. Este interesat de inima noastră. Pentru că acolo, în inima noastră, noi declarăm ce credem cu adevărat despre Hristos. Vedeți, problema asta cu jucatul într-un spectacol este că la un moment dat jucăm atât de bine rolul ăsta, că rolul ăsta devine realitatea. Și rostim expresii bisericești care n-au nicio treabă cu inima. Citim Scripturile, ne rugăm, învățăm pe alții, dar n-au nicio treabă lucrurile astea cu realitatea inimii noastre. Și ajungem atât de obișnuiți cu viața asta de rol, de actori, încât nici măcar nu ne mai dăm seama de ceea ce este în inima noastră. Aș vrea să te întreb, ce te sperie cel mai tare pe tine în lumea asta? Să nu ajungă nu știu cine președinte. Să nu se întâmple nu știu ce. Să nu știu... Ascultă-mă cu atenție. Dacă înțelegi cu adevărat cuvântul lui Dumnezeu și ești cu adevărat un om matur spiritual, ar trebui să fii cel mai tare îngrozit de cât de înșelătoare și cât de întunecată poate fi propria ta inimă. De cât de multe păcate se pot ascunde acolo în inima ta. De cât de multe lucruri care miros a moarte sunt acolo în inima ta. Iar ce ar trebui să vă sperie și mai tare este că ajunge la un moment dat să trăim atât de bine, să jucăm atât de mult rolul ăsta de oameni credincioși, de oameni care credem în Hristos ca fiind Domnul nostru, încât nici nu mai ne dăm seama de realitatea inimilor noastre. Și din când în când Duhul lui Dumnezeu dă la o parte cortina să ne uităm în inimă și nu vrem să ne mai uităm. Nu. Dumnezeu aduce oameni lângă noi care să ne ajute să ne uităm în inima noastră și spune, nu, vreți răul, sunteți dușmanii mei. Uneori Dumnezeu ne pune în situații de viață care ne scot la iveală inima, dar nu mai vedem.
Am o veste bună pentru voi. Când Hristos se va apropia de fiecare dintre noi, ăsta e primul lucru pe care îl va face. Va trage cortina la o parte ca să ne arate realitatea inimii. Vedeți, o viață în care tot ne protejăm inima. Și știu, unii dintre noi avem motive corecte să ne protejăm inima. Pentru că mulți dintre noi, când ne-am descoperit inima, ne-am lăsat inima cunoscută de alții, am fost răniți de oameni. Astăzi se vorbește din ce în ce mai mult prin biserici despre lipsă de încredere. Nu mai avem încredere unii în alții. Nu mai avem încredere în păstorii noștri. Nu mai avem, ascultați-mă cu atenție, încrederea este un pic prea supra-solicitată, prea evaluată. Îi punem prea mare greutate. Nu încrederea este ceea ce contează în momentul acesta, ci supunerea față de ceea ce ne spune Dumnezeu. Dar vă cred. Unii dintre voi ați fost răniți atunci când v-ați deschis inima. Unii dintre voi ați experimentat faptul că alți oameni, la fel de păcătoși ca și voi, au luat inima voastră deschisă și au călcat pe ea pur și simplu și au strivit-o. Știu asta. Dar diavolul ia această teamă noastră și ne face să ne protejăm inimile. Mai că vedeți, o viață de asta în care continuu ne protejăm inima, nu lăsăm pe nimeni să intre în inima noastră, e o viață care obosește. Nu-i de mirare că suntem obosiți, suntem trudiți. Se vorbește în zilele noastre despre depresie prin biserici, cum nu s-a vorbit niciodată. Când eram eu copil, niciodată la noi la biserică, la țară, nu vorbea nimeni. Mama, noi ziceam tușa, nu știu cum, și baba, nu știu care, nu zicea, sunt depresivă. Ducea să culca 2 ceasuri și revenea. Acum toată lumea, acum apare un pic de întristare, cred că sunt într-o depresie. Da, cred că ești într-o depresie. Pentru că trăiești o viață dublă și viața asta dublă obosește. Am o veste bună pentru tine. În fața lui Hristos te poți odihni, te poți relaxa. El oricum știe totul despre tine. Nu încerca să-l impresionezi. Nu încerca să-i spui baliverne, că oricum nu-i interesat. Pe el nu-l ducem cu vorba. Pe el nu-l păcălim cu faptele pe care alții le aplaudă și zic că sunt extraordinare. Pe el nu. El se uită direct acolo unde îl interesează, în inima noastră. Și face lucrul acesta nu ca să ne facă de râs, nu ca să ne condamne, ci ca să ne ajute să înțelegem că schimbarea cu adevărat în viața noastră începe în momentul în care ne uităm ca și El la inima noastră cum se uită El. Și o vedem în toată urățenia ei și spune, Doamne, așa sunt de sătul de ceea ce este acolo în mine, nu mai pot scăpa de toate gândurile murdare care sunt acolo, de toate gândurile rele pe care le am, de toate gândurile de aroganță și de mândrie pe care le am. Ai milă de mine, îndură-te de mine. De aici începe schimbarea, iubiții mei. Câtă vreme ne protejăm inima, câtă vreme încercăm să-L impresionăm pe Iisus cu vorbele noastre, cu faptele noastre, cu felul în care ne îmbrăcăm, cu felul în care mai știu eu ce facem, nu, suntem departe de schimbare, de transformare. Asta e lucrarea pe care o face Domnul pentru noi. Prin urmare, dăm voie să te întreb încă o dată, ce crezi tu despre Iisus? Și nu-mi răspunde prin cuvinte, ci uite-te în inima ta. Lasă-L pe Iisus să uite în inima ta. Oricum eu nu știu ce e în inima ta, nimeni nu știe. Nici soțul tău, nici soția ta, nici copiii tăi, nimeni nu știe ce este în inima ta, cu excepția unei singure persoane. Iisus. Dragul de El. Dragul de El. Câtă mizerie trebuie să suporte. Câtă mizerie trebuie să suporte. Și cu toate astea, să ne spună, te iubesc. În ciuda ceea ce văd în inima ta. Te iubesc. Și te iubesc cu o iubire veșnică. De aceea îți păstrez legământul meu. Îți spune Domnul și astăzi.
Dar ăsta e primul lucru. Al doilea lucru. Ce credem noi despre Iisus ne face să trăim viața ca închinare. Pentru că, vedeți, dacă El este cu adevărat Domnul, atunci va trebui să ne trăim viața ca și când El e Domnul. Nu noi suntem domnii, noi suntem în autoritate, nu oamenii de peste noi sunt în autoritate, El este Domnul. Și cheia pasajului este, bineînțeles, ultimul dintre paragrafe, acelea pe care le-am citit de la versetul 43. Dar încă o dată, haideți să citim. În timp ce farisei erau strânși la un loc, Iisus i-a întrebat: ce credeți voi despre Hristos, al cui fiu este El? Ei au răspuns: a lui David. Răspuns corect, răspuns bun. El a zis: cum atunci David, prin Duhul, îl numește Domn, când spune: Domnul i-a zis Domnului meu, șez la dreapta mea până îi voi pune pe dușmanii tăi sub picioarele tale. Deci dacă David îl numește Domn, cum este el fiul lui? Mai țineți minte cine era David? David a fost cel mai important, cel mai mare rege pe care poporul lui Dumnezeu l-a avut. Nimeni nu se compară cu el. Solomon, da, multă gălăgie, multă frumusețe, multă strălucire, dar nu se compară nici pe departe cu David. Nici măcar în ochii oamenilor, cu atât mai puțin în ochii lui Dumnezeu. David îl întrece pe Solomon cu mult, pentru că David este omul după inima lui Dumnezeu. Și întrebarea mea în mod constant este: de ce era David omul după inima lui Dumnezeu? Iar răspunsul este: pentru că David, dita mai regele, știa că are nevoie de un domn, că are nevoie de cineva care să-i conducă viața, că are nevoie de cineva care să-i spună cum să-și trăiască viața, cum să facă lucrurile, cum să acționeze. Pentru că fără această autoritate a cuiva mai înțelept decât el, mai mare, mai puternic decât el, mai glorios decât el, David va ajunge la faliment. De fapt, ați văzut ce s-a întâmplat atunci când și-a luat el autoritatea de domn, câte prostii a făcut. Ce greșeli mari pe care le-a regretat toată viața. David îl declară pe Hristos Domn al vieții lui, prin Duhul. E o prorocie pe care David o face despre Hristos. Și acesta e adevărul. Noi toți avem nevoie nu de un Hristos prietenul nostru. Din nou, vorbiți cu oamenii, dacă vreți faceți experimentul acesta. După ce plecați acasă astăzi, dacă nu plouă, am înțeles că s-a anunțat ploaie, dar poate mai târziu, mergeți în parc și încercați să vorbiți cu oamenii. Și vorbiți despre Hristos ca fiind un învățător bun, care ne-a învățat lucruri bune. Și vedeți că oamenii o să vă asculte. Și zic: da, drăguț, da, așa e. Vorbiți despre Iisus Hristos, filozoful, care ne-a învățat filozofii de viață. Știți dumneavoastră, îți dă o palmă, trebuie să-i întorci și celălalt obraz. Oamenii spun: așa ceva, extraordinar. Vorbiți despre Iisus, exemplul nostru moral în toate lucrurile. Și oamenii spună: da, Iisus Hristos e un exemplu. De-aia vorbiți cu oamenii despre Iisus, Domnul, Stăpânul, de care trebuie să asculte. Și dintr-o dată veți vedea altă față, altă atitudine. Pentru că cel mai de preț lucru pentru omul păcătos este independența lui, e autonomia lui, este credința că el se descurcă de unul singur în viață. Că el știe ce să facă cu viața lui, cu viața celor din casa lui, la locul lui de muncă. Puneți-l șef pe un păcătos și veți vedea ce atitudine are. Spunea cineva: nu falimentele noastre arată cu adevărat cine suntem noi, ci succesul nostru când ajungem la succes. Când ajungem în sfârșit pe cai mari, acolo unde ne-am dorit. Atunci se vede cu adevărat inima noastră. Pentru că mulți dintre noi, când ajungem acolo, nu recunoaștem autoritatea celui ce este Domn peste noi. Și le credem noi suficient de puternici să ne conducem viața. Așadar, dragii mei, noi avem nevoie de un Domn. Și acum haideți să ne uităm la pasajul nostru prin perspectiva aceasta. Ne uităm la primul tablou, la prima scenă. Fariseii s-au dus, s-au sfătuit cum să-L prindă pe Iisus cu vorba. I-au trimis la ei pe ucenicii lor. Mi se pare aproape hazliu dacă n-ar fi de plâns.
Și au trimis ucenicii. Păi, ucenici știi ce înseamnă, nu? Îl formezi pe un om să fie ca tine. Ucenicie în fățărnicie. Ucenicie în răutate. Pentru că ceea ce suntem noi se răsfrânge asupra altora. Se răsfrânge asupra oamenilor care sunt în apropierea noastră, în relație cu noi. Își trimit ucenicii. Deja le-au dat prima lecție de ipocrizie. Vă duceți, fiți atenți, vorbiți politicos, spuneți ce trebuie, aveți grijă, purtați-vă cum trebuie. Și ăștia fac. Învățătorule, știm că ești adevărat și înveți pe oameni calea lui Dumnezeu în adevăr și că nu-ți pasă de nimeni, că și nu te uiți la fața oamenilor. Așadar, spune ce crezi. Se cuvine să-i plătim tribut cezarului sau nu? Prima această scenă ne vorbește clar despre o întrebare importantă, mai ales în zilele noastre. Trebuie să ne supunem autorităților omenești? Ce bine pică acest pasaj. În perioada asta a alegerilor. N-am o problemă în momentul acesta cu toate discuțiile astea și pe internet, și la televizor, și în piață, și unde te duci despre cu cine să votăm și cine e mai bun decât ălălaltul. Am propria mea părere, nu o să încerc să vă spun în dimineața aceasta că nu este important. Altceva vreau să vă spun. Nu-mi vine să cred ce ies din gura celor ce îl declară pe Iisus Hristos Domn față de cei care sunt adversarii lor politici. Nu mi-a venit să cred ce cuvinte se spun. Dacă tu spui că votezi cu unul, deja ți se spune că ești anticrist, că susții nu știu ce, că ești împotriva, că faci cu tare. El e de partea dreptății, tu ești de partea răului. Direct în iad te duci. Nu se mai pune problema de Hristos și jertfa Lui. Iadul și raiul este pe baza cu cine vei vota duminica viitoare. Deci fiți atenți cu cine votați, că vă duceți direct în iad sau direct în iad. Sau în rai. Poate, da. Scuze, sper să nu fi zis vreo profeție. Sperăm să nu. Nu? Votul hotărăște de partea cui ești. Ești de partea lui Dumnezeu sau de partea lui Satan? Asta spun copiii lui Dumnezeu. Asta spun copiii care declară că Iisus Hristos este Domnul vieții lor. Uitând că, până la urmă, ascultați-mă, cetățenia noastră nu e aici, ci este în cer. Slavă Domnului, slavă Domnului! Și acolo nu sunt alegeri. Nu vă bucurați că în cer nu există alegeri? Nu o să fie campanie electorală? În cer nu o să fie campanie electorală pentru primărie, pentru mai știu eu ce altceva o să fie pe acolo. Avem un singur Domn și acela este Hristos, Cel care și-a dat viața pentru noi. Slăvit să fie numele Lui. Și El va fi Domn în vecii vecilor. El e șeful nostru. Nu George Simion, nu Nicu Șordan, nu ăla, cum îl cheamă? Călinescu, nu Călinescu. În fine, nu contează. UNESCO, n-are importanță. Știți dumneavoastră, UNESCO, n-are importanță. Hristos e Domnul nostru. Nu știu cine va câștiga, dar acum ascultați. Dacă duminica viitoare va câștiga cel pe care nu-l vreți voi, știți că suntem chemați să-l respectăm chiar și pe acela? Suntem chemați să respectăm și pe oamenii care l-au votat pe nu știu cine, care sunt cu cei din biserica noastră, sunt parte din familia lui Dumnezeu. Deci, trebuie să ascultăm de autoritățile omenești? Da, trebuie să ascultăm. Și Scriptura este plină de astfel de pasaje. Uitați-vă la unul dintre ele, Roman 13:7. Îl avem și pe ecran. Dați tuturor ceea ce le datorați. Taxe, cui datorați taxe. Impozite, cui datorați impozite. Teamă, cui datorați teamă. Onoare, cui datorați onoare. Credincioși ar trebui să fie oamenii care respectă cel mai mult legile. Îmi pare rău că eu nu le respect pe toate. Adică mi-ar plăcea până și viteza legală să merg cu 50, acolo unde scrie 30, să cobor sub 30. Nu respect asta, recunosc.
Aia ca la altă cu 90, nici atâta, recunosc. Mi-aș dori însă, dar este inima mea, dorința mea să respect, să-mi plătesc taxele, să fiu atent, să fiu un cetățean bun, să fiu un vecin bun, să fiu cu o mărturie bună. Nu putem vorbi despre împărăția lui Dumnezeu când suntem varză. Săptămâna trecută am auzit pe cineva care, un alt frate i-a tras atenția că mașina lui era murdară și că murdăria mașinii lui nu este o mărturie bună pentru el ca și copil al lui Dumnezeu. Poate ziceți că e exagerată chestia asta, dar așa gândea fratele respectiv. Adică totul ar trebui să arate bine. De ce? Pentru că vrem să respectăm ceea ce ne cere cezarul. Să-i dăm înapoi cezarului ceea ce este al cezarului. Dar ascultați, vă rog, și facem lucrul acesta, de ce? Păi cezarul e de treabă. Nu că e de treabă. Nu pentru că trebuie să ascultăm de el. Nu pentru că trebuie să facem lucrul acesta că ne face bine. Pentru că e ăla care l-am vrut noi, ăla pe care l-am dorit noi. Nu. Ce o facem de dragul Domnului care ne cere lucrul acesta. E o atitudine de închinare. De dragul Domnului facem lucrurile acestea, pentru că El, Domnul nostru care și-a dat viața pentru noi, ne cere să facem lucrul acesta. Și de dragul tău fac acest lucru. De dragul tău. Cezarul nu-i Domnul nostru. Slavă Domnului. Domnul Iisus e Domnul nostru. Și lui îi dăm ceea ce îi se cuvine lui. După cum chipul cezarului era pe monedă, la fel chipul lui Dumnezeu este în fiecare dintre noi. Și noi ar trebui să-i dăm ceea ce este al cezarului. Cezarului sunt doar bani, nimic altceva, dar viața noastră, în fiecare detaliu a ei, ar trebui dată Domnului care și-a pus chipul în fiecare dintre noi. De ce? Ca un act de închinare la adresa Domnului nostru. A doua scenă, de la versetul 23. Vin saducheii, pun întrebarea aceea, bancul acela, gluma aceea, iar Domnul Iisus Hristos în versetul 29 le spune: sunteți rătăciți pentru că nu cunoașteți nici Scripturile, nici puterea lui Dumnezeu. Observați, vă rog, că cele două realități sunt legate una de cealaltă. Adică ce înseamnă lucrul acesta? Ascultați-mă. Nu există nicio șansă să cunoaștem puterea lui Dumnezeu fără cunoașterea Scripturilor. Nu avem nicio șansă să cunoaștem puterea lui Dumnezeu și cât de mare nevoie avem de puterea lui Dumnezeu pentru schimbarea inimii noastre, pentru schimbarea vieții noastre. Noi nu ne putem schimba prin propriile noastre puteri. Noi avem nevoie de puterea lui Dumnezeu, iar puterea aceasta lui Dumnezeu este strict legată de cuvântul lui Dumnezeu, de Scripturi. Și de aceea Domnul Iisus Hristos le spune: vă rătăciți, pentru că nu cunoașteți puterea lui Dumnezeu. Și motivul este că nu cunoașteți Scripturile. Dacă ați cunoaște Scripturile, dacă ați înțelege ce a vrut să spună Dumnezeu în fiecare Scriptură, atunci cu siguranță că ați cunoaște și puterea lui Dumnezeu. Deci ca să fie cât se poate de clar, când voi ignorați Scripturile și cuvântul lui Dumnezeu, singuri vă închideți ușa la puterea lui Dumnezeu. Voi singuri vă micșorați șansele de a fi schimbați. Pentru că schimbarea autentică, reală, se face întotdeauna prin puterea lui Dumnezeu, care se arată prin cuvântul lui Dumnezeu. Știți de ce sunt bisericile de astăzi slabe? Pentru că la învoane se spun povești frumoase de adormit copiii. Nici măcar nu deschidem Scriptura. Să vă spune din experiența mea, să vă povestesc eu. Apropo, cu 2 săptămâni am fost la Craiova, unde am făcut eu armata. Dacă vreți, am o grămadă de povești din armată. Vreți să vi le spun? Și o să râdeți și o să simțiți bine. Vă spun eu, plecați de aici, o să spuneți: vai, ce fain a fost astăzi la biserică. Dar vă schimbă asta. Vă transformă. Poate o să povestim vreodată despre armata mea la o cană de ceai undeva, la un foc de tabără, mai știu eu, unde, nu știu unde. Dar în niciun caz aici. Pentru că puterea lui Dumnezeu se manifestă prin cuvântul lui Dumnezeu. Și noi avem nevoie de oameni care să stea în fața Scripturilor, să deschidă Scripturile. De acolo vine puterea lui Dumnezeu. Dar cum nu înțelegeau ăștia Scripturile? Păi ăștia erau tobă de Scriptură. Oamenii ăștia știau ce noi nu știm că știau ei. Cu toate acestea, Domnul Iisus Hristos le spune: nu cunoașteți Scripturile.
Dar ce ar trebui să cunoaștem despre Scripturi? Avem câteva pasaje. 1. Luca 24, pe ecran, 25-27. El a zis: o, cât de nesăbuiți și cât de înceți la inimă sunteți când este vorba să credeți tot ce au spus profeții. Vedeți unde este problema? La inimă, nu în altă parte. Și începând de la Moise și de la toți profeții, le-a explicat ce era scris cu privire la el în toate Scripturile. Tot Luca 24, la versetul 44 la 47. Domnul Iisus Hristos cel înviat se arată în mijlocul ucenicilor și le spune cuvintele acestea. Acestea sunt lucrurile pe care vi le spuneam când eram încă cu voi, și anume că trebuie să se împlinească tot ceea ce este scris despre mine în legea lui Moise, în profeți și în psalmi. Atunci le-a deschis mintea ca să înțeleagă Scripturile. Și, dragul meu, dacă tu nu înțelegi Scripturile, roagă-L pe Domnul să-ți deschidă mintea, roagă-L să-ți deschidă inima. În cei 30 ceva de ani de slujire, plus câți mai sunt de viață, vă spun, am întâlnit o grămadă de oameni ai lui Dumnezeu care aveau 4 clase. Unii dintre ei au învățat să citească pe Biblie. Până să deschidă Biblia, nu știau să citească. O, dar cât de bine înțelegeau ăștia Scripturile. Stăteai de vorbă cu ei și spuneai: Doamne, de unde știe omul ăsta toate lucrurile astea? De unde? Pentru că era un om al lui Dumnezeu. Dumnezeu deschide mintea, inima oamenilor lui Dumnezeu să înțeleagă Scriptura. Nu-ți trebuie facultate, nu-ți trebuie seminar, nu-ți trebuie nu știu ce, ca să înțelegi Scripturile. Le-a deschis mintea ca să înțeleagă Scripturile și le-a zis: așa este scris, și anume Hristosul trebuia să sufere și să învie dintre cei morți și a treia zi, să învie dintre cei morți a treia zi, iar pocăința spre iertarea păcatelor să fie vestită în numele Lui tuturor neamurilor, începând din Ierusalim. Și apoi ascultați, vă rog, Ioan 5, de la versetul 37. Și Tatăl care m-a trimis a depus El însuși mărturie despre mine. Voi nu i-ați auzit niciodată glasul și voi nu le-ați văzut niciodată înfățișarea, iar cuvântul Lui nu rămâne în voi. Pe cum adică? Noi știm Scriptura pe de rost. Cum adică spui tu că noi n-am auzit niciodată glasul? Cum adică noi nu rămânem? De ce? Pentru că nu credeți în acela pe care l-a trimis El. Adică în cine? În Hristos. Hristos e cheia deschiderii Scripturii. Cu alte cuvinte, Biblia, dragii mei, nu ne-a fost dată ca un manual pentru valori morale. Ia să văd ce zice Biblia că ar trebui să facă aici. Să mint sau să spun adevărul? E și pentru asta. Nu ăsta e scopul principal al Scripturii. Scriptura nu ne-a fost dată pentru a ne spune ce să mâncăm, carne de nu știu care sau de nu știu cum. Nu ne spune despre când să dormim, când să ne odihnim. Bun, e bine să luăm, lucruri sunt bune aici, de înțelepciune. Scriptura ne-a fost dată să-L cunoaștem pe Hristos. Și dacă din Scriptură, din citirea mea, nu-L văd pe Hristos, dacă mâine dimineață când tu deschizi cuvântul, nu l-ai văzut pe Hristos, te rog eu din toată inima, nu te ridica de acolo din fața Scripturii până când nu-L vezi pe Hristos. Și spune Duhului lui Dumnezeu: Doamne, deschide-mă pe Hristos. M-am săturat de povești, nu vreau să știu. E bun, câte pietre a avut David, știți povestea aia cu 5 pietre, dar de ce a avut 5? De ce n-a luat 4? De ce n-a luat 6? Nu știu, habar n-am. Dar nu ăsta e scopul pentru care ne-a fost dată Scriptura, ci să-L văd pe Hristos în persoana lui David, care s-a luptat cu dușmanul cu care eu nu mă puteam lupta și care a biruit pe acela pe care eu nu-l pot birui. Ca eu să fiu pur și simplu biruitor împreună cu El. Slăvit să fie numele Lui. Nu te ridica de pe genunchi din fața Scripturii, pentru că nu-L vezi pe Hristos, pentru că asta înseamnă să înveți Scripturile și să cunoști Scripturile, pentru că toată puterea lui Dumnezeu este pusă în Hristos. El a fost făcut pentru noi. Înțelepciune, neprihănire, pace, bucurie, toate sunt ale Lui. În El locuiește deplin toată slava lui Dumnezeu, toată plinătatea lui Dumnezeu. De El avem noi nevoie. Și a treia scenă. Domnul Iisus aude întrebarea aceasta: învățătorule, care este cea mai mare poruncă din lege? Iar Iisus i-a răspuns exact cum se aștepta: să-L iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău și cu toată mintea ta. Îmi place asta. Nu doar cu inima, nu doar cu sufletul, cu toată mintea ta, adică nu doar emoție. Astăzi aud tot timpul: simt, așa simt eu. N-am simțit nimic. Asta a fost la biserică, a fost rău la biserică. De ce? N-am simțit nimic.
Păi tu crezi că noi aici venim să te faci să simți? Nu știu ce? Îmi pare rău, dar nu pentru asta suntem aici. Dacă asta ai înțeles, îmi pare rău. Nu e despre simțit, ci despre minte, despre ceea ce știm. Cu toată mintea ta. Da, e inimă, e suflet, dar ești cu mintea, să înțelegem cu mintea. Că de asta ne trebuie. Mintea noastră uneori ne joacă feste. Acolo avem nevoie de lumina Harului și a Duhului lui Dumnezeu. Ascultați, vă rog, Deuteronom 6 cu 4 și 5. Avem pe ecran. Ascultă, Israele, Domnul Dumnezeul tău este singurul Domn. Să-L iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău și cu toată puterea ta. Până aici, Domnul Iisus a răspuns după cum aștepta fariseul, învățătorul legii. Așa trebuie. Unde apare problema? Păi, problema apare în primul rând aici, uitați-vă. Vi se pare simplu? Mie mi se pare complicat, numai în momentul în care mă gândesc la cu toată inima ta, cu tot sufletul tău, cu toată puterea ta sau cu toată mintea ta. Vă întreb, câți dintre voi îl iubiți așa pe Dumnezeu? Știți ce urmează, nu? Nu ridicați mâna. Pentru că știți ce urmează. Urmează ce spune Domnul Iisus. Bun. Wow, foarte frumos că îl iubiți așa pe Dumnezeu. Și să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. Însuți, nu contează, însuți, așa. Să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. Și te întreb, îl iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți? Știți ce înseamnă asta? Că tot ce dorești pentru tine, dorești și pentru aproapele tău. Și că faci tot ceea ce faci pentru ca dorințele tale pentru tine să devină realitate, vei face și pentru semenul tău ca dorințele lui să devină realitate. Faceți? Doriți aceleași lucruri pentru semenul vostru pe care îl doriți și pentru voi? Pentru că cele două nu sunt separate. Ați observat ce spune Domnul Iisus. Și aici îl încurcă tare pe învățătorul legii, că aici era marea problemă. El venise cu capcana în inimă. Cu siguranță că nu îl iubea pe Iisus, dar îl iubea pe Dumnezeu. Și asta face mulți dintre noi. Noi avem impresia că îl iubim pe Dumnezeu, dar dragoste reală unii pentru alții. Lipsă totală de interes unii pentru alții. Eu și casa mea. Nu la voia întâmplării, două lucruri se vor întâmpla înainte de venirea Domnului Iisus Hristos. Răcirea credinței sau pierderea credinței. Domnul Iisus pune întrebarea, oare va mai găsi Domnul Iisus, Fiul omului, credință când va veni pe pământ? Și al doilea lucru, dragostea celor mai mulți se va răci. Și atunci cu ce o înlocuim? Cu dragoste pentru noi înșine, pentru viața noastră, pentru problemele noastre. Și călcăm pe cadavre ca să ne fie nouă bine. Și dorințele noastre pentru noi să fie împlinite. Povestea cu să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți, e o poveste și atât. Nu e. E strâns legată de să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău, cu toată puterea ta. Cu alte cuvinte, dovada că îl iubești pe Dumnezeu așa este în dragostea pentru semenul tău. Dar de ce să faci lucrul acesta? Că e semenul de treabă? Că merită dragostea ta? Nu! Ca un act de închinare pentru că îți cere Domnul tău. Și când nu-l iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți, primul care se întristează nu-i semenul tău, ci Domnul tău. Când noi ne vorbim de rău unii pe alții, din cauza preferințelor noastre politice, când noi ne vânăm unii pe alții, când ne vorbim de rău unii pe alții, când ne judecăm unii pe alții, dragii mei, Domnul nostru se întristează. Domnul nostru se întristează. Noi nu mai trăim o viață de închinare. S-ar putea să vedem președinte pe ăla care l-am vrut noi. Ce folos dacă Domnul care și-a dat viața pentru noi e întristat? Pentru că în timpul ăsta noi ne-am bălăcărit și ne-am spus tot felul de lucruri care n-ar fi trebuit să iasă din gura, nici măcar în mintea unui copil al lui Dumnezeu. Prin urmare, dăm voie să te întreb din nou. Ce crezi tu despre Hristos? Este El Domnul tău? Atunci lucrul acesta se va vedea, pe de o parte, în realitatea inimii tale și în felul în care ai grijă de inima ta. Și vei spune Domnului, mai țineți minte ce spune Ieremia în capitolul 17, versetul 5 înainte? Inima omului
cine poate să o cunoască? Și imediat răspunsul este, eu, Domnul, cunosc inima și cercetez rărunchii. Eu, Domnul. De aceea, rugăciunea lui David din Psalmul 139, finalul psalmului, este atât de importantă pentru un om care îl recunoaște pe Hristos ca Domn al inimii lui. Doamne, cercetează-mă și cunoaște-mi inima. Vezi dacă sunt pe o cale rea și dacă cumva sunt acolo, mută-mă repede pe calea veșniciei. Și de asemenea, dacă Hristos este Domnul tău, atunci, dragul meu, îl vei căuta pe El. Vei face lucruri care nu-ți sunt pe plac uneori, dar le faci pentru că îți cere El, ca un act de închinare. Respecți legile, respecți legiuitorii. Nu avem voie să vorbim de rău, nici pe primar, nici pe autoritățile locale, nici pe cei din guvern, nici președintele. Am auzit cuvinte spuse de copiii lui Dumnezeu despre fostul președinte Iohannis, chestii de dulapul, mutu, nu știu ce. Cereți-vă iertare de la Domnul dacă ați spus astfel de lucruri. Pentru că Domnul n-a fost în niciun fel încântat. Poate că cei din jurul vostru au râs și au spus, ce drăguț, ce știe, ce el să spune. Domnul nu s-a distrat, să știți. Domnul nu s-a distrat. De dragul Lui, deschidem Scripturile. Chiar și atunci când suntem obosiți și când parcă nu înțelegem nimic, de dragul Lui, e un act de închinare. Știu că Domnul meu se uită cu bucurie la mine când eu deschid cuvântul și spun, Doamne, vreau să te văd. Deschide-mi ochii să văd lucrurile minunate ale legii tale, ca să te văd pe tine. Este rugăciunea omului lui Dumnezeu din Psalmul 119. De dragul Lui iubesc pe semenul meu. Și atunci când poate nu merită dragostea mea, dar la fel sunt și eu în relația cu Hristos. Eu merit dragostea Lui? Doamne ferește! Nu o merită niciun fel. Nu am meritat-o, nu o merit și nu o voi merita. O primesc prin har din partea Lui. Și tu, dacă vrei să-i te închini și El este Domnul tău, iubește la rândul tău la fel. Și pentru asta avem nevoie să stăm cu ochii pe Iisus. Am găsit un tablou foarte interesant, cred că avem o copie aici pe ecran, a lui Luther. Martin Luther, îl știți foarte bine pe omul ăsta, a făcut lucruri extraordinare în timpul reformei pentru Domnul. Dacă vedeți, tabloul acesta reprezintă toată viața și slujirea lui Luther. Acolo undeva în partea dreaptă a dumneavoastră îl vedeți pe Luther în locul acela special destinat cuvântului lui Dumnezeu. Dacă vă duceți într-o biserică luterană, de exemplu în Biserica Neagră din Brașov, care a fost luterană, nu știu dacă mai este, ați vedea exact lucrul acesta, că locul unde se predica cuvântul lui Dumnezeu e deasupra tuturor. Era un semn. Noi suntem sub autoritatea cuvântului lui Dumnezeu, deasupra tuturor. Dar și apoi în colțul drept al dumneavoastră sunt oamenii care, la prima vedere, se pare că se uită la Luther. Și Luther are un deget întins, parcă înspre oameni, acuzator înspre oameni. Dar dacă vă uitați mai cu atenție, vă dați seama că oamenii nu se uită la Luther. Pentru că nici Luther nu se uită la oameni, nu e interesat de oameni. Ci atât predicatorul, cât și oamenii din biserică se uită la o singură realitate. Și această realitate este Hristos și El răstignit. Când în biserica asta nu-L mai vedeți pe Hristos, vă rog eu din toată inima, plecați, fugiți cât puteți de repede. N-aveți nevoie de oameni dibaci în vorbe, pricepuți în a întoarce cuvintele cum vor ei. Aveți nevoie de Hristos. Dar dacă este aici Hristos, atunci, dragii mei, haideți să trăim o viață de închinare. Ca buni cetățeni, oameni supuși, cu mărturii bune, oamenii cuvântului, care cunosc puterea lui Dumnezeu, dar și oameni care se iubesc unii pe alții. Aș vrea să vă chem în dimineața aceasta să ne uităm din nou spre Hristos. Vom avea un timp de rugăciune, dar înainte, haideți să ascultăm cântecul următor, care exact asta face, ne spune: întoarceți privirea spre Iisus. Știu, dragii mei,
Nu știu cum sunteți dumneavoastră, dar eu când sunt așa plin de adrenalină într-o anumită perioadă a vieții mele, de exemplu, dacă mă uit la un meci de fotbal cu echipa mea preferată, nu vă spun care e, că n-are rost, și dacă echipa mea câștigă, de obicei știți că meciul ăla se termină pe la 12 noaptea, nu mai ia somnul. Eu sunt atât de plin de adrenalină că mă gândesc numai la meciul ăla. Nu știu de ce, așa sunt eu. Și mă gândesc la ăla, nu știu ce, nu știu cum. Te uiți la politică, aproape că și în somn îl văd pe ăla care vreau eu să iasă președinte. Și mă gândesc, cum a zis ăla și nu știu ce. Așa sunt eu. S-ar putea să fiți și voi la fel. Dar atât de rar mi se întâmplă să stau acolo în Scriptură și în mod natural să vină să mă gândesc la Hristos. De să trag de mine. Să nu spuneți cumva, niciodată, cu oamenii care stau în Scriptură și pe genunchi fac asta ușor. Nu, e o luptă. Dar e o luptă pe care merită să o purtăm. Pentru că meciurile, ăla care a pierdut la echipa nu știu care, dorme liniștit, nu se gândește la mine că nu poate să dorm din cauza că a pierdut el. Și ăsta care o să câștige sau pierde alegerile, o să-și vadă în continuare de viața lui, nu se gândește la mine că, vai de mine, ce m-a dezamăgit pe mine. Dar Hristos, o, dragul de El, El rămâne aproape. Și eu vreau să fiu aproape de El. Așadar, întoarceți privirea spre Iisus.